succes în desfășurarea activităților acestei conferințe. Fiind un an important pentru IREA, în care aniversează 10 ani de la înființare, totodată felicităm conducerea acestui institut și pe toți membrii institutului, ținând să apreciem rezultatele obținute în cei 10 ani și să scoatem în evidență faptul că acest institut, încă din 2000, când s-a înființat, a reprezentat un exemplu pentru alte institute de cercetare. Din păcate, a rămas singular. Celelalte institute create de cercetare în alte domenii au fost mai degrabă decât virtuale, nu s-au desprins de universitate să devină într-un statut de independență ca acela de IREA și probabil din această cauză rezultatele obținute de IREA, mai ales în câștigarea unor proiecte internaționale, ar trebui să constituie un model pentru celelalte universități. Sperăm că de acum acolo, știți de inițiativa stopată deja din fași acele exercițiuri de a revigora activitatea de cercetare organizată în cadrul unor institute de cercetări sau de excelență, să facă ca în Universitatea de să avem mai multe institute de cercetare independente. Am urmărit materialele puse la dispoziție de organizatori și am văzut că aveți peste 100 de participanți, atât din țară cât și din străinătate, și ținem să le mulțumim pentru efortul deosebit pe care l-au făcut să pregătească pentru această conferință și să ne onoreze cu prezență. Sperăm ca pe parcursul conferinței Universitatea de Vest să fie o gazdă bună și timpul petrecut în universitate să fie interesant, util, dar și plăcut. Și să vă întoarceți institutele, universitățile noastre cu o părere bună despre universitatea noastră. Avem succes și sperăm ca la final să avem numai cuvinte de laudă despre Universitatea de Vest și în special despre organizatori. Deocamdată noi apreciem efortul deosebit. Ne pare rău că în aceste condiții oarecum de criză n-am reușit să-i ajutăm mai mult, dar s-au descurcat până la bine și sperăm să facă mult succes. Mulțumim. Aș ruga pe doamna decană, profesor universitar, dr. Anca Munteanu, să ne adreseze și dumneavoastră din partea facultății câteva cuvinte. Institutul fiind organ independent de cercetare pe lângă Catedra de Științe de Educație din cadrul Facultății de Sociologie. Dumneavoastră este și președinta bordului IREA. Mulțumesc. Distinși oaspeți, dragi colegi și studenți, Institutul Român de Educație a Adulților și-a asumat curajul obstinant de a organiza o nouă ediție a Conferinței Naționale de Educație a Adulților și pentru că este la a treia recipivă, eu personal cresc cu speranța că această manifestare științifică va deveni o deprindere tezaurizată. Fără îndoială, educația permanentă și implicit educația adulților nu este un moft și nu este un lux, ci este un imperativ care prezervă conținutul interior uman, care, după opinia mea, este probabil cel mai important conținut printre atâtea vremelnicii. Spun acest lucru pentru că ființa umană este o specie perfectibilă, care are aptitudini, adevăruri, resurse, aspirații, care se modifică odată cu vârsta, motiv pentru care ea este într-o permanentă reconstrucție. Mai apoi, frumusețea interioară trebuie grădinărită și fructificată, indiferent la ce vârstă este tezaurizată.
Mai apoi, aș vrea să spun că, în opinia mea, viața semnifică, de fapt, un proces complex în care suntem datori să construim mereu poduri peste râuri care seacă. Ei bine, după opinia mea, adultul, și nu numai el, orice om, trebuie să învețe realmente ca să lupte și să domine procesul de deșertificare pentru a-și apăra centralitatea ființei. Mai apoi gândesc că, având în vedere că fractura dintre generații s-a adâncit în mod îngrijorător, probabil că educația este cel mai prețios culoar de traiectorie comună care ajută apropierea dintre persoane de orice vârstă, adică este un autentic lian și calus reparator. Cred că nu greșesc dacă voi spune că educația permanentă și implicit educația adulților reprezintă inima progresului însuși și, de asemenea, prima literă a alfabetului oricărei cosmogonii interioare. Developând, deci, semnificația creștinismului științific de astăzi, din această perspectivă, aș îndrăzni să spun că el reprezintă nu numai o reductă de rezistență în fața amatorismului, a inculturii, a nicăierismului, ci, de asemenea, reprezintă un izvor de rodnică molipsire. Doresc să exprim gânduri de aleasă gratitudine tuturor participanților, indiferent de profesie, de vârstă și de calibru, pentru că, probabil, fiecare dintre dumneavoastră reprezentați o parte a răspunsului. De asemenea, un gând special adresez tuturor oaspeților noștri din țară și străinătate, întrucât, prin probitatea lor, vor fertiliza această acțiune de repolenizare a educației adulților. În fine, dar nu în ultimul rând, doresc să felicit din toată inima pe toți autorii și coautorii acestei conferințe, atât pe cei care au activat în avanscenă, desigur mă gândesc în primul rând la vectorul ei dinamizator, care este doamna profesor Simona Saba, dar, de ce nu, și la cei care au trudit în culise. În încheiere, mulțumesc tuturor, pentru că, avându-vă în preajmă, îndrăznesc să gândesc că va veni o zi când planeta noastră va fi populată cu oameni, indiferent de vârstă, care reușesc să rămână frumoși, însoriți, vertical, altfel spus că vom găsi suficiente lumini străjuitoare care să alunge penumbrele vieții și pentru ca trecutul nostru să nu devină singurul viitor care ne-a mai rămas. Vă mulțumesc tuturor și vă urez succes! Întrucât am curs cu anul întâi și studenții mă așteaptă în amfiteatru, o să-mi permiteți să mă retrag și mi-aș dori să interpretați acest gest ca un act de impolitețe. Încă o dată vă mulțumesc! Mulțumim, doamne decan. Aș dori să dau cuvântul domnului Cornel Chiș. Dumnealui reprezintă pe domnul președinte Silviu Bian, care, din păcate, a fost nevoit să anuleze participarea. Domnul președinte însă